venit o mașină, da, un Hyundai, parcă zicea și una, nu mai știu. Un Suzuki. Un Suzuki. Nu știu. Au venit băieții să mă merg cu poliția pe acolo, zice că a făcut. Acum, în dimineața asta, ne-a sunat doamna Nedu și zice că avea pe una taximetristă care locuiește la refractare. Și sau lucrează pe acolo până aia și zice că a fost poliția și la ea acolo și a cercetat ăștia. Nu știu ce, că n-am înțeles bine, știu, îi spunea lui Tanța. Da, da. Păi, în primul rând, domn director, nu curca în secția acolo, că era trei astea pale. Și în al doilea rând am zis că dacă am asigurat ușile alea ca lumea, că au fost asigurate, că ei acum, ai dracule, a intrat până pe geam, pe sus. Și a deschis până în interior, a spart lacătile. Și pasta unde am pus gura aia de lup, n-a mai putut să o spargă pe aia mica. Nu, doamn director, a spart decât iala, a băgat levierul și a spart iala, dar lacătul n-a mai putut să-l spargă. Și de-aia zicea Lucian că n-avem pe unde să ieșim dacă încuiem ușa aia mare. Decât pe geam. Un șurub. Un șurub. Da, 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 da. Era jos, e jos șurubul. Am pus la lucru. Păi dacă a intrat pe geam, doamn director, a desfăcut ușa aia. Dar ce? Da, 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 da. Dar ce, da, pentru ce? Deci dacă a intrat pe geam și a descuiat ușa aia mare. Da, asta e. De unde mama dracu, cine le-a spus așa repede că am pus uleiul înapoi? Da. Da, domnule, asta e o întrebare. Nu știu că chiar mă gândisem, chiar mă gândisem și eu, dar nu, să nu zic nu, că a locuit și s-au alocuit în, acolo. Acolo, în calcul, la refractare. S-o fiuiți, s-o spună ea, nu știu, nu știu. Ăla a murit, bă, primul. Și acum stă cu unul, dar stă pe la Bolbești. Nu mai stă acolo. Da. Da, mă. Da, da, da. E, ăla e al doilea. Ăsta, primul. La ăștia cu napolitanii. La Alca. Da, da, mă, curios e că asta m-am gândit și eu aseară. Bă, n-are, mă, cineva spune, vedeți, mă, că le-a dus înapoi. Nu, nu se poate. Yeah.